Yo, mă. A doua zi, după șatra, mafia! Se vede pe fața lui cât e de entuziasmat. Sunt obosit în pula mea. Ești un obosit. Îl așteptam pe Răzvan, deci... stați puțin. Ești 28, în 2 minute, dacă n-apare Răzvan... Facem Tulio, fără el. Da. Uite că e jos, băi, ești prost la cap. Băi, nu cred. Băi, ești nebun la cap. Băi, Răzvan! Sucanul cu 2 minute mai devreme! Băi! Băi, nebunule, nu pleca! Nu stau plecat! Băi! Băi, o ajuns și el, bă, înainte și scuzați că se vede așa minute, pe mine. 2 minute, frate, 2 ca chivu! Bă, apropo! Băi! Asta nici nu a intrat în mașină că s-a pornit mașina. Hai că te-ai urcat în pula! Fatra Benz! Bă, nu, pe cum e cu aia? E, cu asta rămân pe mână. Yo! Ne vedem! Asta cred că o să fie vlog separat, nu știu. Văd eu ce-mi iese la editare. Yo! Am ajuns în Caransebeș și aici Răzvan, nu știu, cred că s-a apucat de daily vlogging sau habar n-am, e nebun. Trebuie să ne întâlnim și cu Mihai, un prieten. Și am ajuns și, da, ăsta mă filmează din spate, frate, ăsta filmează non-stop, nu știu. Cum naiba? Băi, bă, e un frig, jur. Așa, nu-i bine. Băi, că nu mai pot. Sper să fie fain pe aici. Unde naiba îi Mihai? Nu știu unde-i Mihai. Amățetul ăsta doarme? Mari, pe net. Amățetul ăla ar fi mea. Câte ceas? Da. Dor, să bag. Stăm pe aici. La un ceai. Afară că, afară-i tare fric. Știu că se vede nașpa. Un local mișto în care ne-a dus tânărul Mihai. Comunist. Să vă lua la bafă. Doamnelor și domnilor, asta este Răzvan. Dă-ți picioarele mai încolo. Ăștia de lângă se ceartă, dar nu-i băgați în seamă. Eu am dormit azi de pe acel. Uitați-l pe Răzvan acolo. Mulți bea ceaiul. În mediul său natural. Dar măcar are maniere. Nu-i animal. Așa, așa. Așa se face. Așa se face. Piele, stai și noi pe aici. Puțin. Da. Bă, să știi că a trebuit să mai mergem. Și după aia vedem ce facem, că oricum. La cât cântă? Pe la vreo 10. Începe să cânte mafia. Deci eu nu interesează pe nimeni. Da, nu, dar n-avem ce face. Oricum. Da, ne auzim. La, nu știu, aici ceva, festivalul Berry sau ceva de genul. Răzvan încă filmează tot, bă, dar filmează efectiv tot și nici nu știu. Tu măcar pui filmarea aia undeva sau faci ceva cu ea, nu? Filmează așa, numai... Hashtag memory. Da. Bă, sincer, chestiile care sunt și la, vin la noi, la locul în oraș, nu băga aia în ori de detalii. Și, bă, it's ok, adică, na. N-am ce să zic, adică vin și la noi în oraș. Nu-i mare lucru.
obsedați de poze. Adică mai bine zis Sorin, care e gen la neatică pe acolo. Bă, uite bă ce fum e în spate, ești nebun? Și că-i fum. A fost reincendiară. Da. Vreau și eu din ăsta de baloane. Baloane! Mari, nu sparge baloanele la copii, Mari! Vai, bă, cam friguț, e totuși ok. Și da, vedem și noi ce facem. Merem, unde zici că ne duci? În parc la ce? Bă, nu-mi boschezi, nebunule. Nu mă, cum îi zice la parc? Tei, nu știu, ce ai zis? Violuș. Da, la Violuș merem. Zi, ia zi, în ce județ v-ați lui? Ce uș, mă, ce uș. Da, hai. Hai să putem. Bă, noi am pierdut pe nebunii ăia, mă. I-am pierdut. Bă, să fie zănupuri. Deci, uitați, să vă zic o chestie. Păi aici un moș, hai să fugim. Moșul ăsta care cântă la fluier, jur, mai înainte când eram la probele de sunet, deci cânta el, ploua. S-o prea din cântat, nu mai ploua. Ce? Eu cred că cheamă ploaie, nebun. Hai. Bă, nebunilor, la Caransebeș ninge, torențial, ești nebun, adică dă cu gheață numai, deci nici nu plouă, nici nimica. Dă gheața mea. Plouă cu mine, bă, cu aici. Jesus. Fugiți, fugiți! Aprilie, uitați bulgărele de zăpadă, pui mei. Aoleu, stai că... Oh, și mai dă! Aoleu, Jesus! Aoleu, Ilie! Îi nimeresc ca flusurii mare. Nu, dar poate îi nimeresc pe Răzvan. Bă! Jesus! Bă, deci uite cât îi! Bă, ești nebun cât îi! Bravo! L-am scăpat. Aici cu sclavii mei. Toți sclavii. Și merem, nu știu. Hai, stai! Vai, înghez de fric! Ninge! Bă, azi e 24 aprilie, mâine e 25. Cred că mâine vine Crăciunul. Vai! Vai, era să alunec. Bă, eu derapez pe aici, Sorine. The fuck! Hai, cred că intrăm și noi undeva la căldură. Yeah.
copiii mei n-au nicio treabă. Așteptăm să se încălzească, să ajungem pe coastă. Unde trăiești de patru timpul te așteaptă? Sunteți gata? DJ! Așteptăm să se găsească, să ajungem pe coastă. Unde trăiesc de poartă timpul de la seară. Gata și cu pozele, a doua oară, a doua sesiune, că bineînțeles, fanii mai adevărați fac o dată la repetiții și o dată la... după ce s-a terminat concertul și sincer, șmecher, uai, îngheț de fric, de-abia aștept să intrăm, n-ai, să mergem acasă. Hai, bă, Răzvan, o plecat acum, nu, o plecat acum vreo 10 minute să... Se ducă în mașină. Se încălzească și el acolo. Nu mai putem nici el de frig. Oricum azi a fost o zi nebună. Ce dracu? Și Niz, și mafia, și nu știu, ui mei. Nu a fost o zi nașpa chiar deloc. Hai, mai zici și tu ceva. Hei, eu mor, nu mai am voce. Bă, chiar bă, acolo, deci îți, și o răgușit în puii mei, nu mai... Abia vorbesc, bine. Dar și totuși așa, relaxat, așa cum aici. Bă, mâine nu mai vrem concert. Mâine ne odihnim, frate, că e grav. Joi la Paraziții, dar ne. Hai. Și încă o chestie, bă. O lumină n-aș pe aici. Da, era un reflector. Bă, deci, respect mafia. A început să plouă, s-a dat jos de pe scenă și au început să cânte cu toți fanii și cu toți oamenii de pe acolo. Respect. Și erau și o grămadă de tipe bune. Habar n-aveau ce vorbeau, ne-au subestimat. Sperau să fim roboți ușor de programat. Să stăm cu turma, reze le-am arătat. Degetele mijlocii cum ne-a învățat Tupac. Uită-te acum la noi, cum se învârte roata. Fanii mafia mai mult decât armata. Conducătorii să ia clar amenințare, că acum majoritatea avem vârstă de votare.